Am o grămadă de argumente în favoarea mea pentru care nu vreau să ne mutăm unde spune Oana. Dar astăzi, după 5-6 luni de frecat la cap, m-a frecat la cap, pur și simplu 6 luni, am acceptat să mergem să vedem, măcar să vedem unde... Unde vreau eu să locuim, să ne mutăm. Stați aproape. Acum stați să vă explicăm ce avem noi în cap. Am pornit la drum și mergem să vizităm un parc de... autorulote! Yes! Ce avem noi în cap este faptul că vrem să vedem America asta, cu voi, bineînțeles, că o să mergeți cu noi, da? Dar vrem să o vedem, fraților, în stil american și în stil mare. În sensul că mergem să vedem America în rulotă. Nu știu, un an de zile, asta jumătate de an. Asta nu stil mare, mă, că dacă era stil mare, stăteam numai la hoteluri de 5 stele. O rulotă mare. O rulotă mare. Noi suntem așa, noi suntem puși pe vizitat, pe călătorit. N-avem timp, nu prea ne-am făcut timp, dar am zis, băi, hai să vedem și noi o rulotă. N-am văzut niciodată o rulotă. Asta, adică... Am văzut la televizor, am văzut în... Nu știu filme. Dacă ne-am... Ce vrem noi acum? Am zis, băi, stai puțin, deci noi știm cam ce vrem, da? Ideea este că hai să începem și noi cu pași mărunți. Hai să mergem să vedem la fața locului cum arată o autorulotă. Hai să vedem dacă noi ne-am vedea trăind, în ce tip, că știu că sunt pe clase asta, știu sigur, clasa B și C. Da. Vreau să văd ce ar fi potrivit pentru o familie cu doi copii. Să știți că nu mă sperie faptul că o să avem doi copii și o să trăim într-o autorulotă cât călătorim prin America. O, da, pentru e o aventură. E o aventură și acum nu este ceva gata de acum și până la pensionare. E... Oricum, tatonăm lucrurile. Mergem să vedem o rulotă, mergem să vedem ce tipuri sunt, cât costă să o închiriez, cât costă să o cumperi. Poate mai convenabil să o cumperi dacă vrem un an de zile. Nu știu, este într-un stadiu foarte, foarte de tatonare de teren. Așa, și am zis că, bă, hai să facem un vlog, că merită să vadă și guys ce avem noi de gând să facem. Și bineînțeles că dacă o să mergem prin America și, și călătorind, Canada. Vreau și Canada, și Canada, da? Vreau și Canada. Și Mexic. Dice, o să mergeți cu noi. Așa tu vrei să vezi chicas bonitas. Chica una, chica... Latina. Muy caliente. Bă, îți dau eu ție una acum. Stai că trebuie să ies. Așa că ne-am pornit la drum să vedem rulote, să vedem și noi cât costă. Da, să vedem cum arată în interior, în ce bani, cam în ce bani, ce fel de... nu știu, accesorii înăuntru, ce are, ce nu are, ce... Știți, vă dintre astea. Așa că eu una mor de curiozitate. Încerc de vreo 5 luni de zile să-l conving pe Adrian. Și astăzi este ziua meargă cea mare și normal că mergeți cu noi să pornim toți în aventura asta. Pe așa, o altă fi o aventură bestială. Haideți să... Mai avem puțin și ajungem, jumătate de oră maxim. Și AJ între timp a clacat. A zis că, da, voi cu autorul lota voastră dorm în scaun la mașină. Ne vedem mai târziu. Am ajuns și bineînțeles că atunci când am plecat de acasă, am lăsat-o pe Oana să... Băi, ai găsit adresa? Da, m-am găsit adresa. Și am ajuns într-o parcare goală. Nu, hai să vă spun... Hai să vă spun eu ce se întâmplă de fapt și de drept, da? Deci, 5 luni de zile i-am spus și m-am documentat și hai să mergem să vedem un amăr de RV. Și nu, și nu. Și azi dimineață când îmi beam cafeaua, caută repede niște adrese de RV să mergem astăzi. Mi-a sărit cafeaua din mână, repede am căutat, am găsit 3 adrese. Am plecat, ne-am urcat în mașină și când îmi se uită el adrese și îmi spune: tu vezi că ai găsit 3 adrese diferite, în colțuri diferite? O, da, una era în New Jersey, una era aici în Long Island unde suntem acum și una era în Galați. Nu, glumesc, că era la mama naibii, vă dați seama. Și mă enervează maxim și am venit la asta de aici și îmi stau, ok, bun, bine, cealaltă este un pic mai aproape, mai am o adresă. Și se strâmbă, ci că mai mergem și la adresa aia la altă. Aici ai ajuns la parcul din rulote. Da, vă lași femeia să facă treaba, mă, și cu adrese, știu, adrese, pac, am băgat-o pe GPS, pac, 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 am ajuns într-o parcare goală, în măsii. Băi, stai puțin. Deci, asta este așa, RVs, sales. Aici la Jericho suntem acum, nu? Da, în parcarea asta goală. S-a trezit și ei, am făcut 18 ore până aici.
Și cealaltă ar fi... Ah, nu mai pot de cald. Ar fi în muntele, în Highway Montaca. Ia mă, că trebuie să vă GPS. Mă, și m-a luat cu transpirație și m-a luat cu călduri și m-a trecut toți nervii. Da, bineînțeles că mai facem 40 de minute de acum încolo. Pentru că nu este vina mea și pun pareu cu tine că tu zici că buleala asta am dat-o eu. O buleală. Hashtag buleală. Hashtag buleală. Am cumpărat. Mă scăpam pe mine, normal. Și m-am oprit și m-am dus la o baie. Adrian, ce că du-te acum că ajungem la rulotă, cu șica ajungem. Dar trezești pe ăsta mic, hai Ege că am ajuns la rulotă, mamă ce tare este. Haideți să vedem rulotele cele mai șmechere, eu am ajuns într-o parcare goală. Băi, bă, nici n-avem... Băi, deci eu o să fac o plângere, deci eu scriu acum, acum intru și fac o plângere la ăștia, pentru că nu este normal. Deci eu am bățut o oră jumătate ca să nu fie adresa, dați-o încolo de treabă. Da, să ne dați un RV gratis o un an de zile pentru greșeala asta care ați făcut, o greșeală de neiertat, fraților. Mă, tu vezi ce ți arată ție, că tu trebuie să faci o stângă, o dreaptă, ce... Nu, până să recalculează el, trebuie să mă duc într-o stânga sau o dreapta. Până face el o jmichiri. Și normal, ai luat-o în direcția opusă. Bineînțeles, că așa sunt eu. Jesus. Da. Hai, Comilă, mergem așa și facem dreapta și peste 40 de minute vă anunțăm în ce, în altă parcare, în ce parcare am mai aterizat, da? Dar stați cu noi că vă promitem că ajungem la o parcare de rulote până la urmă. Băi, asta este că dacă sfârșim într-o parcare, nu-i grav dacă sfârșim într-o parcare de rulote. Ia uite ce frumos e aici, toată lumea are parcare. Uite, suntem într-un orășel, ia să întorc. Ai parcare. Și să vă arăt. Suntem într-un orășel. Mie îmi plac orășelele astea americane. Stai un pic să văd ce pot să reglez să se vadă. În care găsești așa de toate la un loc adunate. Vrei la bancă, te duci, găsești o insuliță cu bănci. Vrei la restaurant, insuliță cu restaurante. Ce îmi place cel mai mult, uite, aici este un shopping center. Ce îmi place cel mai mult e faptul că Ai parcare peste tot. Vic, mașina, uite, așa arată un complex de case, dar nu se vede că-s copaci. Și așa arată o benzinărie. Bă, tu știi, noi râdem, dar e benzina mai ieftină oare ca în New York? E 2,65 aici. Aici, da, și în New York de 89. Deci, până la urmă, vlogul ăsta o să fie de cum arată... Nu, tentativa noastră... Tentativa noastră cum de... Cum arată satul american sau ce, cum o să fie. Noi suntem într-un sat american acum, căutând un par de rulote. Despre asta o să fie vorba, că eu parcă văd că nu o să dăm de niciun par de rulote, așa că... Ei, în orice caz, chiar dacă este să fie așa, să fim înțeleși de pe acum că este vina ta, nu a mea. Da, și că am încercat, guys. Am vrut din răz putem să... Dar nu mă las, că eu trebuie să... Să mergem să găsim, să vedem și noi cum arată o rulotă pe dinăuntru. Și dacă inclusiv nu... să vă luăm cu noi. Nu, dar știi ce facem weekendul viitor? Ca o, un... da. Mergem în partea cealaltă, New Jersey, în care California. Am găsit. Mergem în California, guys, că sunt mai multe parcuri de rulote. Decât normal. Aici, da. Uite un Starbucks, drive-thru. Lasă să fie. Fii atent, eu mă gândeam și vorbeam în felul următor. Dacă acum nu găsim și ratăm din cauza ta... Da. Vreau să mergem weekendul viitor în New Jersey. Plus că am o săptămână la dispoziție în care îți găsesc mai multe adrese. Era cu mine să mergem în New Jersey, să mai plătim și pot. Ne întoarcem fără să găsim ce căutăm. Mănic să iei ăsta pe autostradă. Ca facem să mergem... vreo 6 bucle. Uite, parcă e un fluturaș. Vezi așa de... Da, e foarte frumos. E deosebit. Uite roluatele. Știți că eu n-am crezut că o să găsim parcul de rulote, dar m-am îndoit serios, mine, tata, dar nu aici trebuie să parchezi, parchezi afară. A, da? Da. Uite, acolo, intră așa și parchează acolo. So that one sells for just under 80,000, that middle one. Okay. Are all new or do you have something the only used? New Class C I have is right there. Okay. This one is used? This is 2014. They're all open? Okay, it's okay to There's my card. If you need me, I'm around to show. My name is Chris. Okay, thank you so much, Chris. Okay, you first. What is this? What is this? This is a rig. Wow. Is that not? It's not our bedroom. Okay, so it's not our bedroom yet. So, asta este deschisă.
Este, asta este folosită, este o clasă C. Aici e pat sus, da. Televizor cu lumini, trebuie să, ce am văzut eu, trebuie să mă uit după sistem de încălzire, văd că este unul aici. Da. Prin care intră aerul condiționat și așa mai departe. Aici este bucătăria. Asta e cuptorul cu microunde, aragazul și aici chiuveta ca să ai mai mult loc și nu folosești chiuveta, pac. Făcă-ți curate. Știi ce am, din ce am văzut eu toate videoclipurile, toți spun că este inutil să ai un cuptor. Zice, toată lumea folosește Instapot-ul. Și că ăsta îți ocupă mai mult loc. Ia să vedem chiuveta. Decent, ca hai mărime. Acolo, ia, du-te și oh my god! De ce uzat? Dar aici vinul după mama, nu rămâne acolo în față. Deci eu să, stai așa, să văd și eu ce e aici. Ce e ăsta? Frigider? Da, așa. Frigider. Da, e o mărime normală, nu are rost mama, să mă aștept mama, să fie ca ăla de la bloc. Mama, let's see! Ăsta e curios ca mine. Ăsta e curios ca mine, deci geamul. Stai așa să vedem ce e aici. Ce e aici? Didi, tu trebuie baia. Să... Urme, și tu ai loc! E mai mare decât baia noastră. What? Și are spray dormitor. What? Și intri în dormitor, da. Deci... Ia. Don't go. Don't go inside. Din ce am citit eu, e bine să aibă aerisire. Aha, uite acolo. Da. Băi, băieți, m-am documentat, da? Gata, hai. Așa. Ce parte nașpa, din câte am auzit eu, e bine să fie de ceramică Buddha. Și ăsta e dormitorul. Mm-hmm. And this is upstairs. Okay. Patul e mic, zic și eu că e mic. Mai ales că ce mă interesează pe mine este să avem o zonă separată de patul nostru care să fie bunk beds pentru copii. Deci să nu lumina aici? Dar cum de merge lumina în baie și aici? Da, în baie nu merge lumina, că ai de sus. Asta are bunk beds! Deci, asta e nou-nouță. Asta este nou-nouță. Miroase a nou, miroase a parchet nou. Nu are carpetă pe jos, deci nu are mochet, are linoleu. Are ceea ce cealaltă nu avea, centuri, da. Dar locul de stat. Cât ai? 112.000? Wow, dar ce fel arată! Băi, dar cealaltă era 55.000. Da, era SH. Uite, astea adânci, pe colț. Dar uite partea care îmi place mie! Da, corect. Pentru AJ, ia urcă aici! Ăsta-i pat, mami! Dar asta e mișto, asta aici e, la fel frigider și știi ce-mi place la asta? Că are mult mai multe locuri de depozitare. Da, cealaltă n-avea absolut mult nimic. Ai mă! Deci are da, intrare și de aici cealaltă, da. Da, e la fel ca cealaltă, chiuveta e mai mică dacă nu mă înșel. Aerisire, are lumină naturală de sus la duș, și este foarte șmecher. Tot plastic, nu? Păi nu știu. Da, e tot plastic. Are control climatic. Vrei up here? Da, chiar așa, what about up here? Cum ajunge copilul aici? Trebuie eu să-l nu știu, frec trebuie toată să ziua? Aibă ceva lateral? Da. Păi văd că nu are nicio scăriță. S-ar putea să poți, să trebuiască tu să... Priză, cablu de TV? Da, și... Geamul asta îmi place cu lumina aia. Mm-hmm. Și acolo în spate dormitorul, ia. Nu, că nu merg, Oana, dacă nu... Ei, vine la mama, că nu poți să pleci, să te las, că nu-i portiți aici. Dormitorul, da. Băi, patul ăsta, eu zic că ții picioarele, îți stau în afară, părerea mea. Ia, încearcă-l, ia. Facem nani, tati? Cu perna așa? No, ia un cap. Un cap? Nu încăpem, da. Nu încăpem amândoi. Nu încăpem amândoi, nu încăpem amândoi. I'm big and strong. Da, dar nu cred că trebuia amândoi, pentru că pe bebe mic putem să-l punem da, în, așa este. Într-un din paturile cea. Ia, ține puțin. Lumină naturală și sus, și lateral. Da. Da. Acolo sunt niște nopiere mici, cu priză. Uh-huh. Dar are mult mai mult spațiu. Da. Mă, dacă mă enervează ceva și mă irită, e bara asta pe mijloc. Mă, nu poți mă să bagi nimic de bara asta. Și știi ce mai vreau să văd? Dacă există spațiu de depozitare sub... Lasă de țânțari, ia să vedem. Sub pat. Da. Ha? Aici are un fel de ăsta de încălzit. Aici are... Spațiu de depozitare care e cam mic. Și o trapă. Are acolo mult. Știi ce vreau să văd? Hai afară. Care ai acces de afară. Da, hai afară și să vedem acolo spațiul. Afară? Da, deci asta e nouă, dar e 112.000. Dar mă interesează și mă bucură faptul că are bunk beds-urile, adică ai un loc unde să pui cei doi copii. Da. Legea zice așa, dacă există
centuri de siguranță, da. Atunci copiii pot să stea aici. Copiii sunt pe cine? Uite acolo o canapea cu centuri la fel. Uh-huh. Nu sunt obligat să stea în... Ia, stai, lasă-mă pe mine prima, te rog. Da. Îmi place, uite, tata, are aici niște butoane. Da, e controlul... Power step. Îl balancezi ăla. Aha. Speaker inside, electronic leveling, main power. Da. Hai să vedem cum stă cu spațiul de depozitare afară. Ia să vedem afară. Așa. Cum arată ea pe din afară. Deci asta este 31F Jayco, da? Eu am citit despre TORS. Da, uite asta așa arată pe din afară. Asta ce e aici? De la gaz? Capul și ce? Îl tractezi, îl pui la mașină, îl tractezi. Ăla are deja cabină. Hai! Prima și prima dată. 46.000. 46.000, îmi place prețul. Îmi place prețul. E nou. Știi ce îmi place? Ai o grămadă de loc când intri. Uite, de aici intri. Câte lărgime ai? Asta e o canapea care văd că se ridică. Da, s-ar putea să facă pat. Uite. Uite. Se face pat. Se face pat. Yay! Asta e chiuveta. Oh. Lasă-o în pace, copune. Spații depozitare, iar aveți puteri. Nu-mi place aici, chestia de mâncat. Da, cu scaunii. Da, șemineu, Ana. A, da? Ce bine. Șemineu cu televizor. M-a polipsit de TV, dar... Frigiderul. Dar cum o să dormi în paturile astea? Frigiderul e mic. E mic, mult mai mic decât... Mamă, că e o glumă de pat asta. Dar eu nu-mi cap. Mă, dar n-ai loc, mă, Adi, mă. Deci, ai loc. Ai intrat aici? Dai cu, uite, în primul rând dau cu piciorul. Iată, asta gândacul ăsta. Vină, mama, aici, gândacule. În primul rând dau cu piciorul, iată. Hai să-ți mai spun o chestie. Cum dormi tu ca omul, dacă auzi un zgomot și vrei să te ridici repede, îi tragi în capul ăsta de te-a văzut Dumnezeu. No. Ce ciudățenii, se deschid lateral în... Ai vrut să intrăm în ăsta? Veni, strong. Lasă de țânțari. Ia, hai. 1, 2. Tati vrea să ne împingă de fund de câte ori urcăm în rulot, înțelegi? Este la... 42.000? Este la reducere, 43.000. Da? Ia. Wow! E foarte încăpător! Mamă, ce mare! Încălzirea vine pe aici, în loc de sus. Vă cau și sus. Șemineu cu televizor. Mă enervează zona asta, pentru că... Fotolii care sunt... Care sunt inutile. The west, the west, the bed. The west, where's the bed? Corect. Unde e patul? Aici e un pat. Aici ăsta se... Ăsta se deschide. Uite lateral. A, acolo. Nu, sunt inutile. Zic eu, ăsta sunt inutile. Aici e frumos, mă, Oana, că, de exemplu, ai mult loc, e mult mai mult loc decât ce avem noi în apartament. Da, da, nu, așa să tai ceva, să speli, să pui acolo, să... Aici azi, multe spații de partea asta poți să folosești una din ele pentru scurs vasele, știi, ca să... Da. Hai să vedem beds, uite, deci urci și dai direct în dormitor. Aici e ușa de dormitor? Da. What? Aici ar fi camera copiilor. Da, că ar fi să mai fie ceva în plus față de asta, că nu știu, nu, că mă îndoiesc. Da. Și vezi, e pentru doi copii, mă gândesc că asta ar fi mai rezonabil. E rezonabil, da. Și are loc și când te dai jos. Și are loc și când se dă jos, știi? Uh-huh. Aici ar fi ceva care fiind pe colț, spațiu de depozitare, e o glumă proastă. Mare sus acolo. Și supat. Da. Ia hai să vedem, mami. Și aici, intrare. Intrare, ia, dăm ceea ce mișto care e plasă, că uite, poți să stai cu ușa. Da, astăzi. Vara, da. Hai, mă! Acolo-i master bedroom. Asta trebuie să fie baia. Hai, mă! Baia? Hai, mă! Hai, mă! Asta este mai mare, că ăla-ți știai, nu ai loc. Ia uite cât... Și... E, așa, da, mă! Așa, da! Wow! Bedroom-ul e destul de mare, mă! Bedroom-ul, și având și bedroom-ul ăla pentru copii,
da. E, da, e clar altceva. Yeah. Bă, și la 46 de... Partea proastă este că este fifth wheel, că trebuie să schimbăm mașina ca să poți să tragi pe asta. Da. Mă, dar nu, ăsta e frumușel, să știi. Asta chiar îmi place și aici e ușa care e separat. De aici. Danny, eu zic un cap în patul ăsta. Da. E Queen, mă, uite, are salteaua, mărimile aici. Și cafe și aici, cum ai? Este Queen, deci... Așa, niște noptiere aici. Da, nu... Două geamuri. Bă, dar ce-mi place layout-ul ăsta. Ăsta e foarte frumos. Zona asta, zona asta cel puțin mi-e place la nebunie. E largaret, așa, mișto tare. Ai loc să te învârți, ai loc să stai aici. Stai acolo, cineva face mâncare, poți stai să te relaxezi. Cine să facă mâncare? Ci că te relaxezi și cineva face mâncare. Și foarte înalt. Da, asta e altă chestie care îmi place. Da. Mă, să știi că asta și aia e altă cu bunk beds. Asta de ce mă încântă cel mai mult? Asta... Că are cameră separată pentru pisei. Poți să-l închizi pentru... ușa. Da, era pe hol. Aia era pe hol. Da, și... Mm-hmm. Da, da, asta ce mă dezamăgește pe mine este faptul că e fifth wheel și eu nu vreau să schimb mașina pentru... Da, pentru trebuie ea. Să schimb mașina pentru asta. Nu, car, mașina noastră nu poate să ducă. Nu poate să ducă. Hai să vedem ce mai găsim. Hai să vedem. Asta chiar îmi place. Serios. Asta chiar îmi place și prețul este bestial. Da, prețul e bun. 46 de lei. Și ai geala la bucătărie. Ai geala la bucătărie. Ceea ce multe apartamente din New York nu găsesc. Stai așa să văd cum. Asta pe din afară? Da, împingi. Asta e altul? Da. Alt model, nu? Da. Asta nu zic, e extins nimic la el. Nu e extins absolut nimic, așa vreau. Hai să se vei. Să știi că sunt mult mai... Astea sunt așa, le simți când tremură. Astea s-ar putea la tine să surupi. Haide mă, parcă-s dorm pe trepte. Ops. Ne, vezi, surupi cu tine. Asta costă 43-44 de mii. Asta e plastic, nu-mi convine. Dacă ai scăpat ceva, ne-ai spart-o. Las, e ușoară, cred. Mă, știi ce e interesant? Mă, vezi, sunt sătuciul ăsta, Nicu. Ai destul de mult loc aici. Da, mă. Da, mă. Partea asta de living. Nu? Deci e o grămadă de loc. Canapeaua asta să extinde, sigur. Sinceră să fiu, dacă mă întreb pe mine, știi ce aș face eu? Aș păstra zona asta și aș anula canapeaua. Deci pentru aici ce să pui? Adică, da, ai nevoie de atât de mult spațiu de depozitare, Adrian. Da, mă, totuși... Hai să vedem aici. Frigider? Ia uite, mă, de afară poți să intri direct în baie. Ce frumos. Ce tare. Deci aduci? Cu cădiță. Vezi, e primul care are cadă. Să faci baie la copii. Da, asta e interesant. E interesant. Și chiuveta e un pic mai mare decât... aici. Au. Destul de adânc ăsta. Comparativ cu ce am văzut. Nu știu dacă vedeți ceva, guys. Da, e întuneric. Ia, AJ, stai pe loc, mami. Știi ce nu înțeleg eu? Ăsta, e ușă. Nu trage mult. Strapul ăsta la ce... Da, mă, e o ușă. Și acolo o legi ca și să aici o leg să nu plec. Look! Wow! That's what I'm talking ce fel about. E făcut? Ai acolo o scăriță care se scoate. Ia uite, AJ. Go ahead, mama. Ok. Uite-mă, Oana. I'm bunk. Wow, dar ce tare e ăsta! Ăsta e frumos. Ăsta îmi place, m-aș fi de aici, poți să le pui cărți. Vestea, da. Aici ce merge, eu pus un televizor, că de-aia au și fire. Da. Și stă pe canapea. Și stă aici pe canapea. Și se... de asta spun că merge clar anulată canapeaua de acolo. Da, și aici se lasă ăsta. Și mai las și pe ăsta pentru al doilea pat. Cu grămadă de prizi, geam mare. Mami, I'll stay in the for the ba, dar ce-mi place asta? Băi, știi ce trebuie să găsim așa? Un clasa C. Exact cu layout-ul ăsta. Pentru că ăsta este un fifth wheel. Da. Hai să vedem un colț. Ba, dar ce-mi place ăsta! Și aici e dormitorul cu nopteră. Aici e mai înalt puțin. Mami, I can't get up! Vezi că nu vine ca ăla așa. Da. E drept sus. Asta înseamnă că nu trebuie să te uși cu un pat ăsta. Lumine acolo sus, ceva de poste aici. Da, să știi că ăsta-mi... Și mișto că e acoperit de asta și poți să tragi asta așa. Ia-te! Pac și ai, ia uite, oglinda. Și ai s-a dezvăluit oglinda. Sau televizor, ca asta, uite, vezi? Ia uite, ia-mi toată. Ai, mă! Și televizorul care, mă, normal era în living. În living, gata, da. Pac. Ce tare! Da, asta e drăguț. Asta îmi place, de asta spun. Până în altă, e un layout extraordinar pentru noi. O idee mișto asta.
Știi că dacă copiii sunt în partea opusă, niciodată ușile să nu o să le ținem trase, că eu da. Vreau acces. Și Dani, ăsta se ridică. Da, eu. Ia da, ridică, ai... ridică. Haide să-l depozitat de sub. Așa. Normal. Așa, hai. Da, hai. DJ, ia mânuțele. Ia mâna? Ba, adevărul că-mi place le iau. Ăsta place mult tare. Uite de cât rog este aici. Wow. Și dacă aș găsi un băi, casa, ce? Băi, adevărul că multe apartamente din New York nu sunt așa mari. Nu sunt așa mari. Nu, să știți. Deci acum noi vă zicem și gândiți-vă că la un apartament care nu este așa mare, în New York plătești 3.000. În Chelsea plătești 3.000. Cu, nu uita că 3, ai 4.000. Două bedroom, da? Da. Băi, mie îmi place maxim. Maxim îmi place asta. Singurul lucru pe care l-aș schimba la ea ar fi să fie drivable. Adică să nu trebuiască să o atașăm de la mașină. Pentru că absolut fiecare videoclip la care m-am uitat cu cei care trăiesc full-time în rulote și care au familie cu copii, că pe mine asta m-a interesat, au schimbat fifth wheel-ul, adică remorcile astea, și? Le-au schimbat și au cumpărat drivable. Now, this is Anna house, but I don't know where the top lid is. This is our house now? Vrei să fie asta casa noastră? Yes. Băi, îmi place maxim faptul că se întinde canapeaua asta, se întinde și se face pat și e foarte confortabil. Deja ea îi spunea lui Adrian, mamă, zic că aș pune niște luminițe dintr-o lea, niște fairy lights. Parcă o cumpărăm azi, man, așa se comportă. Da, uite, da. Fii mișto, îmi place la nebunie asta layout-ul, e destul loc pentru toți. Ideea este că are dreptate Oana, dacă nu există volanul înăuntru, asta este rece și când te oprești undeva, după ce ai stat îngrămădit în mașină, trebuie să ore, venim aici și aici, aici e frig, aici mai e stai frig. O oră până se încălzește. Și dă-ți seama și cât propan consumi ca să bagi tare să o încălzești repede. Asta e una și al doilea aspect este faptul că AJ sau amândoi copiii o să stea îngrămădiți în mașină, în scaunul de mașină, în timp ce ăsta cărăm după noi atât spațiu degeaba. Da. Pe când ăla în care are volanul înăuntru, e mișto, copiii poate să stea cu centura pe canapea, să uite la televizor, să joace, să citească. Să se întindă, să doarmă, whatever. Are centură și poate să mergi, plus că e cald tot timpul. Ai oprit, ai tras aia în față la volan și la revedere. Și momentul în care dai drumul la propan ca să meargă încălzirea, nu necesită atât de mult timp să se încălzească, că deja s-a încălzit și nici nu consumă atât de mult propan. Clar, îmi place maxima asta. Da, dar ai văzut asta, asta e 30.000, aia e 80.000. Asta s-o cumperi nouă. Asta deci vorbim de nou. De nou. Nu vorbim, nu știm cât închiriază, știam? Da, dacă e pe o perioadă mare, mă refer o lună, două, trei, jumătate de an, un an. Este, începe de la $150 pe zi, fără asigurare. Da? Deci pui $150 pe zi începând, dacă nu cumva e mai mult modelul care îl vrei tu. Și apoi începi, pui asigurarea, că obligatoriu trebuie să plătești asigurare la ea, pune benzină, pune toluri. Aș experimenta asta cu rulota, dar decât să plătesc atâția bani, mai bine văd America asta ducându-mă la hotel, că e $110 pe noapte, hotelul cu piscină, gym și mic dejun, și mic inclus. Dejun inclus. Adică, da. Serios! Ideea, știi care este? Ideea este în felul următor. Decât să iau un fifth wheel care să-l atașez la mașină și apoi mașina mea, exact ce v-am spus, să fifth wheel-ul ăsta să nu fie încălzit, să stea copiii îngrămădiți, atunci mai bine iau copiii îngrămădiți în mașină și opresc la hotel seara. Mi se pare din start o cheltuială mai mică. Da, dacă ar fi să cumpăr un clasa C, pentru a cu volanul înăuntru, da, ăla mi-ar plăcea, atunci ești mult mai ieftin. Am văzut foarte multe și am citit multe articole care spune lumea că bine ar fi să-l iei la mâna a doua. Și atunci dai 20.000 pe mână. Da, mă, dar eu cum sunt un... handyman, un de ăsta care nu știe nimic, adică nu știu nimic să repar nici la mașină, nici prin casă, îmi prind degetele peste tot. Ce spuneți de ăsta? Da. Ce spuneți? Vă place? Spuneți nu, ăsta ne place. Părerea voastră, ce părere aveți? Dezavantajul este, v-am spus, că îl tractezi și rece când oprești. Plus că trebuie să ai mașina și... Trebuie să dai bani pe cârligul ăla de legătură între aia, nu? Da. Nu? Nu? În sfârșit, astea sunt. Știi la ce nu ne-am uitat alea noi? Cu volan, în exterior, ălea cu volan. Eu zic așa. Hai să mai mergem la ăla, să vi-l arătăm. Hai să ne mai uităm și să ne spuneți părerea voastră între ăsta, așa, în comentarii, și ăla care îl vedem acum, care am fost
al doilea în care clasa a fost. Cea. Hai să mai mergem o dată în ăla și apoi ne urcăm în mașină și mai vorbim în mașină. Bă, dar îmi place canapea asta! Wow, asta cu treapta mișto tare. Da, ăsta care are cabina aici, ai condus frumos. Ăsta e. Și cu dormitorul ăsta. Și aici baia, v-am arătat. Îți place tatea asta? Yeah. Da? Wow. Da. Ia stai să ne așezăm la volan, să vedem cum este. Ce a spus? Am vorbit cu tipul ăsta, mi-a zis așa, nu o să găsesc, zice el, dar eu nu-l cred, că nu o să găsesc niciodată o clasă cei care să aibă cameră separată pentru copii. Îmi spune că o să fie mai lungă decât 32 feet cât are. Deci asta e clasa C. Asta e clasa C. Da. Și mi-a zis așa, i-am zis, a zis clasa A nu prea aduce pentru că ei sunt în o afacere mică de familie care... Băi, totuși să știi că acum mă uit, mă, nu erau, mă, nici cu bani pe zurile astea. Da, nu erau. Asta vorbeam eu cu guys, să ne spună în comentarii dacă le place asta, și care are volan în față. Și mă încântă, în afară de faptul că are volan în față, mă încântă faptul că am copii parcă mai aproape de mine, nu sunt capătul ăla de rulotă. Da, cu toate că ai o ușiță acolo. Da, aici este o ușiță. Eu nu sunt închid pentru că asta de aici. Da, eu nu sunt închid pentru că am... Nu, că e prinsă sus. E prinsă, da. Aceeași ușiță poți să o duci în partea ailaltă să închizi baia. Da. Știi? Da. Mă încântă faptul că am copiii mult mai aproape și am senzația că am control, nu mai trebuie să mă duc cu capătul la altul. Da, auzi orice respirație sau... Da. Tipul ăsta îmi spune aici că da, dar copiii mici cresc. Da, dar n-am să mor într-o rulotă, dude! Lasă-mă totuși! Mi-a zis tipul ăsta că sunt scărițe care se atașează și grilaj dintre ăsta pentru pat. Ia, stai un pic! If you stay in here, this is what you're in now. Okay. The Greyhawks. Okay. And these, which one is the this, similar this, with Vista? This right one here. Is? Yeah. Okay, this model. Right, okay. And you'll see like they go all the way up to about 36 foot. Okay. So, and they got different floor plans okay. in here. So, on that. Okay. And then if but you want, don't have something like this to, no, they don't to have, see right now. I can get you it. We're not going to stock them anymore. Okay. Oh, okay. Because like we say, they don't sell well for us. And every time I stock one of these, okay. It ends up that I keep it for almost 2 years and yeah. I have to give it away. Okay, yeah. Yeah. And then if you want a real big diesel unit, yeah. The Seneca. This is diesel? Okay. Yeah, this is the diesel. Mm-hmm. And you got your floor plans in here. Okay. But you're going to look at all of the floor plans. Mm-hmm. I don't care where you're going to look at. You're going to find none of them are going to have two bedrooms. Separate bedrooms. Two separate yeah. bedrooms. So it's unfortunate. It's just how it is. Okay. Yeah, that one is not too bad that we were just talking now because... Right. It's closer to really, to right me. To your bedroom. Yeah, right, and right. I can keep a better eye on the kids. Yeah, and you can put a couple of, what do you call it, supports in the front there yeah. so that they don't fall out of the bag. And this here unit sells for under $80,000, brand okay, new. Okay, brand new, yeah. So, and you're financing as well, or? I can finance you with M&T Bank up to 20 years on these. Okay, okay. And this is a tax-deductible interest. That'd be cheap. Depends on your situation. Oh, yeah, yeah. So, yeah, but if you only own one house, control. Hey, de 30 și cu USB. Vezi dacă sunt curioasă și și apă și fac tot felul de chestii. Ia, hotă, cu lumină. Stai cu Ana, să cumpăr, că parcă o cumpăr azi. Păi da, dar știți de ce? Să vă zic de ce. Că vreau să o cumpere azi. Asta nu are farfurie, tata. E, oare, mă, dar o fi ascuns. Să vă zic de ce, pentru că tipul ăsta... Imediat, mamă! Mergem să mâncăm, tata. Tipul ăsta numai ce ne-a spus, că fiindcă noi nu avem nicio proprietate, casă, nimic în statul New York, putem să cumpărăm o rulotă, numai cele drivable, și să facem... Mortgage. Să, mortgage pe ea, să fie considerată... Dar să consideră casă. Un împrumut pe de casă... De bancă, 20 de ani, a zis, pe 20 de ani. Ceea ce ajunge clar o chirie yep. mică. Yep. All the outside ones open on this side right now. Okay, thank you. Okay, thank you. AJ, come. Ah, și încă un lucru. Nu știu dacă v-a zis. Ăsta se transformă în pat? Da, le-am spus eu la guys. Da? Avem un pat destul de mare aici. Avem un pat aici. Avem un pat aici.
două, patru de copii acolo și master bedroom. Așa. Și eu zis la Adrian. O grămadă de loc de stat. I-am zis la Adrian, acum, deci îți dai seama, cu banii care noi i-am economisit pe chiria din New York, putem să ne punem popă cu copii. Să luăm două de astea, să le umplem cu copii. Ce de mișto. Deci, clar, trebuie să ne interesăm să facem listă dacă îmi trebuie alt permis decât ceea ce am eu, altă clasă. Dar nu cred că nu. Deci eu mă văd făcând chestia asta la drum lung. Adrian credea că venim în parcul de rulote, eu voi fi dezamăgită și îmi trece gărgămânii din cap, întrec gărgămânii din cap. Numai că mi-a intrat mai mulți gărgămâni decât ce aveam înainte. Da, clar, asta îmi place, îmi place maxim. Ok, guys, ăsta este video pentru astăzi. Sper din tot sufletul că v-a plăcut aventura noastră în căutarea rulotei. Eu juram că aici nu o să găsesc nimic. El după se parcarea aia goală. Buleală. Da, o buleală. După parcarea aia goală, mă așteptăm la altă parcare goală. Oricum, am găsit ceva. Vă rog să lăsați comentariul mai jos, că experiența voastră, dacă ați avut-o cu rulota, ce model v-a plăcut cel mai mult și... Acum o să trebuiască să luăm lucrurile pas cu pas, să analizăm informațiile care le-am văzut. Eu o să mai vreau să mai merg și în New Jersey pentru că mai este un parc foarte mare de rulote, mult mai mare și mă gândesc că poate am găsit totuși ceva care s-ar potrivi mai bine nou. Inițial la ăla am vrut să mergem dimineața. Da, dar fiindcă aveam aici două adrese, una lângă alta, am zis, bă, hai că poate șansele să vedem mai multe să aici. Mă rog, asta este, este ora aproape 3 și noi ne grăbim să ne toarcem acasă. Vă mulțumim din tot sufletul că ați fost alături de noi. Thank you, guys. Bă, ai uitat să spui ceva. Oh my god, cum am putut să uit asta? Apropo, mi-am făcut canal de YouTube. Se numește Oana Moraru, o să-i punem link în descriere și dacă vreți să mă auziți pe mine, vorbim foarte mult pe diverse subiecte, absolut orice. Voi ați cerut-o, fraților. Deci voi la comentarii, Oana, vrea un canal separat de YouTube unde tu poți să vorbești cât vrei despre ce vrei. Păi da, mă, dar sunt atât de multe lucruri aveți interesante. Aveți acum un canal de YouTube care, în care Oana o să vorbească vrute și ne. Nou ni s-a închis camera că se gătase bateria. Și Adrian și eu nu am uitat ce am zis. A, despre canalul Oana, da. La momentul respectiv când vedeți voi video ăsta, nu știu dacă Oana o să aibă vreun video pe canal. Da, în concluzie, Oana o să aibă un canal unde o să vorbească, fraților, cât vrea ea despre sunt ce vrea. Sunt atât de multe despre care pot să vorbesc cu voi, sunt atât de multe lucruri care sunt pozitive, care sunt negative, că despre care am o părere, că eu am o părere despre foarte multe. Oricum, Român la New York rămâne aici, rămâne formatul ăsta, rămân vlogurile, rămâne tot, nu se schimbă nimic, doar Oana o să aibă canalul ăla unde vorbește mai mult decât de obicei. Da, ok, guys, thank you so much. Vă mulțumim din tot sufletul ca de fiecare dată și voi știți lucrul ăsta cât de mult apreciem noi. Vă pupăm și ne vedem data viitoare, guys. Kisses! Bye bye, guys. Lăsați multe comentarii și spuneți-ne părerea voastră despre RV-urile astea. Și dacă v-ar interesa niște video de călătorie despre noi în rulotă. Da, acum chiar când încheiem video, băi, fric și ni foame. Mami, ai bye, guys. Și data viitoare să-mi dai mai mult heads up. Nu, aici să fac dreapta. Păi aici, da. Pe Sunken Meadow. Nu mi-e chine ușa! Nu mi-e chine ușa! Stai alea!